Faptele Apostolilor, capitolul 17, cu versetul 26, în felul următor. El, Dumnezeu, a făcut ca toți oamenii, ieșiți dintr-unul singur, să locuiască pe toată fața pământului. Le-a așezat anumite vremi și a pus anumite hotare locuinței lor, ca ei să caute pe Dumnezeu și să se silească să-L găsească, bâșbâind, măcar că nu este departe de fiecare dintre noi. Stimații mei, ăsta e scopul pentru care trăim. Scopul pentru care trăim nu-i să fim bogați, nu-i să fim neapărat sănătoși. Scopul pentru care Dumnezeu ne susține viața și toate automatismele acestea este ca noi să-L căutăm pe El. Amin. Dacă ai încheiat viața asta, oricum o închei, găsindu-L pe Dumnezeu, ești cel mai fericit om. Ți-ai atins scopul. Dacă ai încheiat viața asta și pe agenda ta ai pe toți premierii, pe toți președinții, pe toți șeicii, pe toți oamenii din lumea asta, ai toate bogățiile lumii acestea, dar nu ți-ai atins scopul pentru care Dumnezeu ți-a dat viața, ești un ratat, ești un pierdut. De aceea este important să stăm în fața Evangheliei. Că nu contează ziua înmormântării tale dacă te urmăresc mașinile tale și vin ăștia toți până la cimitir cu Lamborghini, cu Ferrari și cu tot felul de mașini scumpe. Nu te ajută la nimic. Singurul lucru care te ajută în ziua înmormântării tale este dacă în viața ta mai scurtă sau mai lungă ți-ai făcut timp să-L cauți pe Dumnezeu bâșbâind, adică insistent, determinat. Dom'le, îl caut până îl găsesc. A bâșbâi înseamnă El nu-i departe de mine, e aici. Doamne, eu te caut în colțul ăsta, dacă nu te găsesc aici, te caut în ălaltul, dacă nu te găsesc, te caută, dar eu nu mă las până nu te găsesc. La ăștia li se descopere Dumnezeu. La oamenii care vin așa și spun, am venit azi aici, dacă vrea Dumnezeu să se descopere, bine, dacă nu mă duc la ale mele, n-ai parte. Sunt microbești care spun, Doamne, am văzut o repriză a unui meci de fotbal dintre două echipe care nu le știe nimeni și vor dispărea în istorie și pauză. Își reclame la televizor. Doamne, în pauza asta de 15 minute, dacă vrei să mi te descoperi, îți pe fază, dar după aia s-o ocupa cu a doua repriză. El se așteaptă ca Dumnezeu spune, băi, ce minunat că mi-ai pierit o fereastră din viața ta. Doar cei care caută determinat, cu toată pasiunea, se vor întâlni cu Dumnezeu. Restul se vor întâlni cu o religie, cu un preot, cu un pastor și cam atât. Dar nu cu Dumnezeu. Și nu uitați, noi suntem după chipul Lui. De aceea e important să ne întâlnim personal cu El. Și ar fi fost foarte dificil pentru noi să găsim pe Dumnezeul incomensurabil.